was only a kid when I left Earth. I had no idea what the universe had in store for me. Cea mai nouă producție Marvel se lansează pe ecrane și se intitulează Gardienii Galaxiei. Yay! Este vorba despre 5 personaje care salvează, v-ați prins. Wow! Toată planeta? Exact. Yay! Hai să ne uităm la trailer. Yay! La trailer? La trailer. Yeah, hey, cool, man. No problem. No problem at all. Who are you? Star-Lord. Who? Cine e Star Wars? Nici n-am auzit de el. Cine este acest Star Wars și ce proiect are el în online? Cu cine s-a cuplat și în ce tabloide a apărut? Cu cine face afaceri? Cine e taxul? Star-Lord, man. Legendary outlaw. Forget it. We arrested these 5 on Xandar. Check out the rap sheets. Drax, a.k.a. the Destroyer. Când Dave Bautista a aflat că a luat rolul lui Drax, a izbunit în lacrimi de bucurie și s-a mai dus și s-a mai înscris la niște cursuri de actorie pentru rolul ăsta. Since his wife and family were killed, he's been on a rampage across the galaxy in his search for vengeance. Gamora. Vinovată pentru purtare de latex ilegal și intrare prin infracție în inimile bărbaților cu bani. Soldier, assassin. Există o scenă în film în care Zoe Saldana se bate cu Chris Pratt. În ziua filmărilor, Chris Pratt s-a dus la filmări fără protecție și Zoe Saldana i-a dat una de... i-a rupt coastele. Wanted on over a dozen counts of murder. Rocket. Uite o marmotă! Sau e raton? E raton. Wanted on over 50 charges of vehicular theft and escape from lockup. Bradley Cooper spune că s-a inspirat pentru vocea ratonului Rocket din personajul Tommy DeVito, interpretat de Joe Pesci în The Goodfellas din 1990. How do I know? You said I'm funny. How the fuck am I funny? What the fuck is so funny about me? What the hell? Groot. Cunoscut în lumea infractorilor sub numele de Copăcel, prezintă simptome de coși pe față. He's been traveling recently as Rocket's personal houseplant/muscle. Vin Diesel este vocea lui Groot, iar acesta susține că în timpul filmărilor a trebuit să spună celebra replică I am Groot de peste 1000 de ori. Peter Jason Quill. He's also known as Star-Lord. Who calls him that? Himself, mostly. He's wanted largely on charges of minor assault, public intoxication, and fraud. Oh, I'm sorry. I didn't know how this machine worked. Ideea este în felul următor, că trebuie să dai de 5 ori ca să-ți ridice... Nu? Hey, that's mine. You son of a... Hey, take those headphones off right now! Chiar și dacă n-ar fi slăbit, avea de gând James Gunn să-i facă pe calculator pătrățelele de la abdomen. În schimb, Chris Pratt a zis nu, lasă-mă, dăm 6 luni și voi slăbi 20 de kilograme. Ei bine, a slăbit aproape 27 de kilograme în 6 luni și a ajuns să arate așa. Să ne dea și nouă rețeta. They call themselves the Guardians of the Galaxy. Puteau să se numească la fel de bine și Fantastic Five sau Avengers cu animale. Neamul și mai muțădăreștilor sau cei 5 mușchetari intergalactici. Din astea. What a bunch of a-holes. What kind of feeling?